Bună, bine ați venit, bine ați revenit pe acest canal parfumat. Astăzi vorbim din nou despre parfumuri noi, pentru că am tot strâns în ultima perioadă parțiale, pentru că în clipul de astăzi vor fi multe parțiale și am zis să le pun pe toate într-un singur clip și să vă fac o scurtă prezentare, să vorbim puțin despre acestea. Din nou, parfumuri de toate felurile, am și niște parfumuri vintage. Și haideți să începem clipul acesta cu un parfum foarte interesant care din păcate nu se mai găsește. Un parfum de la Michael Kors și nu este singurul în clipul acesta de la Michael Kors. Very Hollywood, apă de parfum. Avem aici 100 de mililitri. Da, nu se mai găsește parfumul acesta. Este un parfum floral de primăvară și are o sticlă absolut superbă. Stați că i-am scos capacul. Ca și note avem așa: zmeură, mandarină și bergamot. Avem citrice în deschidere plus această zmeură. Avem în mijloc gardenie, iasomie, ilang ilang și rădăcină de stânjenel și avem în bază ambră, lichen și vetiver. Foarte frumoasă este sticla și capacul acesta. Un parfum de primăvară, după cum vă spuneam, în care eu simt mai mult tuberoze. Da, este un parfum floral. Un parfum care se aseamănă și cu alte parfumuri pe care le am eu. Floral, proaspăt. L-am purtat într-o zi. Și v-am zis, mi se pare că mai seamănă și cu alte parfumuri pe care le am. Nu este chiar genul meu de parfum, dar este un parfum feminin, un parfum floral de primăvară și nu știu dacă o să rămână în colecția mea. Miroase bine, dar v-am zis, se duce în zona altor parfumuri pe care le am. Nici nu știu dacă ar fi cazul să-l dau din colecție pentru că nu se mai găsește și știți cum este cu aceste rarități, dar mă gândesc. El este foarte frumos așa. Mie îmi plac foarte mult parfumurile de la Michael Kors. Probabil că o să-l țin pe acesta până când o să fac un clip în care să vă povestesc despre toate parfumurile de la Michael Kors pe care le am, pentru că chiar sunt parfumuri foarte frumoase și bune. Și de-abia apoi o să mă gândesc dacă rămâne sau pleacă. Pentru moment vorbim de un parfum potrivit în această perioadă, un parfum care nu se mai găsește și da, îmi place foarte mult prezentarea pe care o are. Și dacă am început cu Michael Kors, haideți să și continuăm cu Michael Kors și de această dată un parfum care mie îmi place extraordinar de mult, din nou un parfum care nu se mai găsește decât pe unele grupuri de parfumuri, l-am mai văzut așa din când în când. Sporty Citrus este un parfum cu citrice, mosc și floare de portocal. Nu este chiar un parfum sport, mi se pare o combinație interesantă de flori și citrice și mosc. Și mă duce cu gândul la Nișane Ani, nu știu de ce, chiar nu-mi dau seama de ce. Mă duce cu gândul acolo, v-am zis eu că Nișane Ani are un miros vanilato, aromato, aromatic. E bine, aici regăsim din partea aceea ciudățică din Nișane. Chiar mă duce cu gândul acolo și de când l-am testat prima dată, m-a dus cu gândul acolo. Între timp am găsit și o clonă perfectă pentru Nișane Ani, dar o să vină în clipul următor asta. Dar aici nu avem vanilie, da? Avem doar partea aceea ciudățică din Nișane Ani. În fine, nu este un parfum care seamănă cu acela, doar că mă duce pe mine cu gândul acolo. Este un parfum cu citrice și floare de portocal care miroase foarte bine și este foarte potrivit în perioada aceasta, vara. Din nou, nu mi se pare un parfum sport, mai degrabă este un parfum citric, dar plin așa. Nu este un parfum citric ușor și lejer, mi se pare un parfum citric plin
și cu personalitate. Foarte frumos este și da, mă bucur tare mult de acesta. Mergem mai departe la un parfum de vedetă pe care l-am inclus în acest clip pentru că am vrut să vă spun și vouă câteva cuvinte despre el, pentru că am doar câțiva mililitri, dar vreau să vă spun despre el pentru că îmi place foarte mult cum miroase. Se numește Royal Revolution și avem aici niște note foarte interesante. În tere avem rodie și frezie roz. În mijloc avem floare de portocal, santal, lemn de santal și iasomie. Iar în bază avem așa, orhidee de vanilie, avem porumbe, nu știu dacă voi ați mâncat porumbe în copilărie, piele și mosc, da, nu este un parfum cu piele, clar, un parfum, nu este un parfum care să te ducă cu gândul la un parfum așa agreoi cu piele, nu. Este foarte frumos, miroase foarte bine. Din nou, un parfum de vedetă dulce, gurmand. La un moment dat m-a dus cu gândul la gumă de mestecat cu ceva afine. La asta m-a dus cu gândul. Dar nota asta de porumbe eu nu prea am mai întâlnit-o și chiar mă duce cu gândul la fructe din astea așa mov, cum ar fi afinele, de exemplu. Dar este un miros mai deosebit. L-am scăpat puțin pe jos, din păcate, dar v-am zis, l-am inclus în acest clip doar pentru a vă spune câteva cuvinte despre el. Îmi place foarte mult sticluța, îmi place cum miroase, dar mi-ar plăcea să persiste mai bine. Clar, este un parfum de vedetă care nu persistă și l-am văzut la prețuri destul de mari, sincer, să fiu, nu prea aș da mai mult de 100... Nu, nu mai mult de 100 de lei. L-am văzut la mai mult de 100 de lei. Și mi se pare că nu își merită banii, clar. Miroase bine, un parfum de vedetă drăguț pentru iubitorii de gurmande, însă nu-mi place cum persistă. Din păcate, are o sticlă foarte frumoasă și îmi place mult, îmi place și cum miroase. Pe piele miroase mai bine și chiar am simțit mai bine mirosul de gumă de mestecat, așa de afine. Are o aromă deosebită, dar nu își merită banii, clar. Trecem mai departe la un parfum de la Kenzo, un parfum pe care cu siguranță îl cunoașteți. Îl am de mult cumpărat, nu l-ați văzut până acum în niciun hold al meu. L-am ținut pentru că nu prea am știut ce să fac, să-l păstrez, să nu-l păstrez și m-am hotărât să-i dau o șansă și să văd cum se dezvoltă pe mine. Nu prea mă atrage parfumul acesta, în schimb îmi place foarte mult sticluța lui, este foarte frumoasă și cred că și cel mai nou parfum de la Kenzo, în forma asta, cum se numește, ceva cu buchet, acela chiar îmi place, l-am testat, este mult mai tineresc, mult mai actual, dar m-am gândit eu că nu l-am purtat și ar fi cazul să-i dau o șansă, să văd cum îl simt și cum se dezvoltă pe mine și de-abia apoi să mă hotărăsc dacă rămâne sau nu. Avem în acesta trandafir bulgăresc, păducel, coacăze negre, mandarină, în mijloc avem violete de Parma, trandafir opoponax și iasomie și în bază avem vanilie, mosc alb și tămâie. Da, este un parfum pudrat. Se simt foarte bine aceste violete, dar mai departe nu știu cum se dezvoltă acest parfum și de aceea vreau să îi dau o șansă. Știu că sunt printre voi, cele care mă urmăriți și pe care vă cunosc și eu cât de cât, sunt iubitoare de Flower și m-am gândit că măcar pentru asta să-i dau o șansă și să vorbim mai apoi despre acest parfum. Nu prea mă mai înțeleg cu violetele, așa, violetele care ies mai mult în evidență. Pentru că am fost disperată la un moment dat după violete și mi-a cam trecut. Caut altceva în momentul acesta.
dar totuși e un parfum pe care aș vrea să-l țin în colecție. Da. Mai departe, vorbim despre un parfum de colecție. Este vorba despre acest trezor de la Lancôme, în sticluța aceasta superbisimă. Așa se găsește trezor în momentul acesta. Le am pe ambele. Clar este o sticluță de colecție. Este foarte, foarte frumoasă și aceasta. Dar și cea actuală este foarte frumoasă. Nici trezor nu este chiar pe sufletul meu în această perioadă. Trebuie să recunosc asta, dar știți cum este. Preferințele se schimbă de la an la an și dacă anul trecut căutam parfumuri pudrate, căutam parfumuri cu violete, anul acesta nu prea am avut chef de violete, am avut chef de parfumuri mai luminoase, mai vibrante, mai, cum să zic eu, mai vesele. Nu am fost în zona aceasta de parfumuri cu violete, parfumuri pudrate, dar le țin în colecția mea pentru că, da, gusturile, preferințele se schimbă și nu se știe niciodată când o să le caut. Dar, da, am mai intrat în colecția mea încă un parfum absolut superb. Mai departe, la un parfum de la L'Occitane, pe care l-am și purtat de câteva ori, avem așa osmantus, ca și note avem caisăpară și portocala măruie în deschidere. În mijloc avem osmantus chinezesc, mahonial, habar n-am ce e asta, și semințe de morcov. Și în bază avem ambrtolid, ceva ambră, cedru și lemn de santal. Este un parfum foarte frumos acesta. Este un parfum mai ușor de vară, mai vibrant așa, efervescent. Îl simt și cumva citric, probabil de la portocala asta măruie, dar mă duce și el cu gândul la niște bomboane cu lămâie. Nu știu exact cum se dezvoltă el, cum se simt aceste ambre tolide din bază, dar o să mai discutăm despre el. Chiar este perioada lui, o să-l port și o să mai discutăm. Nu este un parfum care mă dă pe spate, dar este un parfum frumos și proaspăt pentru perioada caldă. Tot un parfum pentru colecția mea de vintage este și acest Kalesh de la Hermes. Un vintage adevărat, să zic așa, pe care nu l-aș purta. Un parfum greu, cu miros vechi și destul de greuț. Nu că greuț. Este un miros greu pe care eu clar nu l-aș purta. Dar pentru colecția mea l-am luat și este strong. Strong, strong, strong. Puternic acesta. Haideți să vorbim și despre un parfum de la Zara dintr-o colecție mai veche, Acord numărul 2, Oriental se numește, și tare, tare încântătoare sunt notele acestui parfum și acordurile. Ia să vă zic eu vouă la acorduri, avem așa vanilie, lemnos, dulce, nuci, ambrat, ciocolată, cal condimentat și așa mai departe. Și ca și note avem mușcată, trandafir și lăcrămioare. În mijloc avem ciocolată și nuci și păducel. Și în bază avem vanilie, babetonca, cedru și ambră. Da. Este un pudrat lemnos. Uscăcios. Uscăcios așa. Nu. Deschiderea miroase a mărar. Nu știu de la ce. Este această deschidere de mărar. Apoi începe să devină și el mai portabil, să zic așa, pentru mine. Se simte ciocolatos, dar nu în sensul în care vă gândiți la un parfum gurmand, nu.
Da, se simte ciocolatos, se simte lemnos, așa îl simt. Nu pot să zic că este un parfum dulce, nu se simte o combinație de vanilie și tonka din aceea care îmi place mie, așa foarte spicy și dulce, nu. Este mai degrabă un parfum uscăcios. Nu știu exact cum se dezvoltă, îmi place foarte mult sticla lui, clar este un parfum pentru toamnă, pentru primăvara de vreme, pentru perioada rece, chiar dacă nu este un parfum dulce, tot mă duce în zona aceea de cozy. O să-l țin în colecție și să văd cum se dezvoltă, nu este neapărat ceva ce mă dă pe spate din nou, dar e plăcut, e plăcut. Ei, și în sfârșit am făcut și eu cunoștință cu acest parfum foarte feminin pe care îl văd la foarte multe fete, Gucci Bloom. Eu am Gucci Bloom Nettare di Fiori și pot să zic că îmi place mult mai mult acela. Îmi place și acesta, este foarte feminin, este floral, este potrivit pentru primăvară și vară. Este curly, așa, și elegant, chiar dacă este un floral, nu este genul acela de floral matur. Este tineresc și foarte plăcut, însă Nettare di Fiori este mai profund, așa, decât acesta. Îmi plac ambele, dar dintre cele două îmi place mai mult Nettare di Fiori. Aici avem iasomie, tuberoză și rangoon creeper, ceva care, nu știu, se simte ceva mai verde decât o floare normală. Tuberoză, multă tuberoză. Ce îmi place că nu este genul acela de tuberoză bubblegum, este mai naturală, mai verzulie. Rangoon creeper acesta cred că se regăsește și în Nettare di Fiori și pot să zic că da, este un soi de caprifoi. Caprifoi, cuvântul acesta care mereu îmi scapă. Am mereu, de câte ori vreau să zic caprifoi, nu găsesc cuvântul. Da, este un fel de caprifoi pentru că se simte în deschidere tuberoză, apoi simt dulceața aceea de caprifoi, este dulcele acela de flori mieroase și da, se simte cumva un caprifoi un pic verde sau proaspăt, așa. Da, seamănă cu Nettare di Fiori. Sunt două parfumuri frumoase ambele, două parfumuri feminine și tinerești și eleganțele, așa. Trecem la un alt parfum de la Yves Rocher de această dată, se numește Plein Soleil. Am văzut că este asemănat cu Soleil Blanc de la Tom Ford și da, eram curioasă de acest parfum, am o variantă mică, l-am dat eu aici pe o hârtiuță și miroase super, super bine. Chiar este un parfum frumos, are ca și note, ia să vedem noi. Tuberoză indiană, ylang ylang, lemn de santal australian și cardamom de Guatemala. Da, este un floral ușor spicy și foarte frumos. Mă duce cu gândul la soare și la vară parfumul acesta, dar este cumva un floral proaspăt spicy de vară. Tuberoza nu iese în evidență ca și în Bloom. Dar este un parfum foarte frumos. Chiar este un parfum foarte frumos acesta. Nu știu cum persistă. Mi-ar plăcea să și persiste bine. Dar îmi place foarte mult cum miroase. Da. Chiar este foarte, foarte frumos parfumul acesta de la Yves Rocher. Mai departe vorbim despre un parfum de la Dolce & Gabbana. Rose the One. The One este o veche iubire de-a mea, un parfum pe care o să-l ador întotdeauna. Rose The One este varianta mai proaspătă și mai trandafiricioasă a lui The One. Nu se compară cu The One.
este favoritul meu, dar eram curioasă și de acesta și aici avem așa, trandafir, lici, bujor, grapefruit, coacă de negre, vanilie, mosc, lăcrămioare, mandarină, crin, ambretă și lemn de santal. Da. O să-l port și o să mai discutăm despre el cu siguranță, pentru că am de gând să-l port în perioada asta. Clar se deschide proaspăt cu trandafir, un trandafir tânăr. L-am purtat eu la un moment dat și se simte ADN-ul The One, dar nu are ceva din The One, dar clar acesta este mai proaspăt, mai fresh, mai fructat, proaspăt fructat, citric și chiar nu știu exact cum se dezvoltă, dar îl port. Îl port și revin cu el în parfumurile săptămânii pentru că eram tare curioasă de cum se dezvoltă el, da, se simte trandafirul, dar este mult mai complex decât atât, adică nu este doar un trandafir proaspăt și o să mai discutăm despre el. Te vorbim despre un parfum care am văzut că este destul de căutat pe grupurile de afară. Eu mai am o variantă mai mică a acestui parfum, Our Moment One Direction, un parfum de vedetă, cred că este el. One Direction, da. Miroase foarte bine. Are niște note foarte faine. Avem așa, fructe de pădure, strugurei roșii și grapefruit roz. În mijloc avem frangipani, frezie și iasomie. Și în bază avem mosc, patchouli și note lemnoase. Este un parfum iubibil. Se duce cumva în zona Flower Bomb, se duce în zona aia, nu este o clonă sau ceva. Mă refer așa că este și el un parfum dulce cu patchouli, cu fructele acelea roșii și este un parfum făcut să fie iubit de toată lumea, un parfum foarte plăcut. V-am zis că eu mai am o variantă mai mică și am văzut că este asemănat pe Fragrantica cu un parfum de la Ariana Grande. Da, avea un capac frumos, din păcate nu l-am, dar avea un capac foarte frumos. Această sticlă miroase bine, este ușor tropical, floral, dulce, bombonicios. Fructele acelea roșii, clar, sunt vedetele și îmi place mult de tot parfumul acesta. Chiar miroase super, super bine. Am mai pus mâna pe un flanker al lui Alien și este vorba despre Aqua Chic Eau Légère, apă de toaletă, parcă este, da. Alien Aqua Chic Eau de Toilette Légère. Este un pic defectă sticla, dar sunt atât de rare sticlele astea și mai pot pune mâna pe ele atât de puțin încât nici nu mai contează cum este sticla, contează că parfumul este absolut minunat. Știți că am mai luat o sublim și o extraordinar. Se duce în zona de o sublim și acesta. Este cu floare de lămâi, grapefruit roz. În mijloc avem floare de portocal și în bază avem note lemnoase și ambră. Eu îl simt cumva citric, spicy, nu știu cum. Are un iz foarte interesant. Are și iasomia aceea, dar cu siguranță nu atât de opulentă ca și în Alien. Da, este o lejer, exact. O variantă mai lejeră, mai purtabilă și mai de zi cu zi decât Alien, pe care eu îl văd un parfum elegant și foarte sofisticat așa, care cere cumva o ținută și un eveniment. Este destul de opulent și nu simt nevoia să-l port de zi cu zi, pe când pe acesta clar l-aș purta. Chiar l-am purtat și pe o sublim și mi-a plăcut foarte mult. Acesta este potrivit pentru primăvară și vară. Foarte frumos este. Mă bucur tare mult să pot să mai găsesc parfumuri mai vechi. Frumos!
Și ultimele parfumuri despre care vorbim astăzi, și gata, vă las, vorbim despre parfumuri de la Burberry, lansate în 98 și 97, ceva de genul. Avem așa, Burberry Touch și Burberry Weekend, pe care îl am în două variante. Da. Ei bine, mă așteptam, de fapt, de foarte multe ori m-am întrebat cum sunt aceste parfumuri. De aceea le-am și luat să văd cum sunt și chiar sunt niște parfumuri ușoare, fresh, portabile, foarte plăcute. Nu mă duce nimic cu gândul la ceva vintage, pentru că să știți că am vrut să comand la un moment dat ceva de la Burberry și am văzut în păreri că ar avea is vintage și nu am vrut. Ei bine, aici nu avem nimic vintage. Burberry Touch este unul care îmi place foarte mult, este un fructățel proaspăt, foarte, foarte plăcut. Avem ca și note piper roșu, casia, mure, merișor, coacăze negre, ulei de trandafir și portocală. Are o grămadă de note. În mijloc are crin, bujor, piersică, tuberoză, lăcrămiare, iasomie și zmeură, cedru, lichen, vanilie, migdale și boabe tonka. Ei. Deși are acea bază care te-ar duce cu gândul la ceva foarte migdalat și foarte spicy, vanilato, nu e chiar așa. Mi se pare un parfum fresh. Se simte frunza aceea de frunză de casia, cum se numește. Da, este ușor verde. Sunt fructele acestea acrișoare, este fresh, este, simt și flori, da, cred că crinul, dar clar este un parfum fructat, floral, ușor de purtat, nu simt nimic vintage, îmi place, este un parfum ușor, numai bun pentru primăvară. Primăvară și vară, de ce nu? Miroase bine. Chiar îmi place cum miroase parfumul acesta. Îmi place mult și sticla, deși una mai mică cred că ar arăta mai bine. Dar chiar este o sticlă foarte frumoasă. Și cele două, ultimele două, sunt Burberry Weekend. Avem două variante de sticluțe. Sunt diferite, nu știu care este situațiunea cu acestea, dar haideți să-l luăm pe acesta, care are o sticlă foarte frumoasă. Da, aici avem așa, mignonete, mandarină și salvie, în mijloc avem nectarină, zambila albastră, floare de piersic, măceșe, știu că așa le ziceam eu, măceșe, dar se scrie măcieșe aici pe fragrantica. Avem stânjenel, ciclamă roșie, rădăcină de violete și în bază avem mosc, lemn de santal și cedru. Din nou, este un floral proaspăt care miroase bine, se simte floarea aceasta de piersic. Este mai primăvăratic acesta, îl văd cumva purtat mai mult când înfloresc pomii fructiferi. Este mai floral, un pic mai greuț decât Touch. Cred că zambila aceea îi dă un iz mai greuț. Este mai pudrat, este clar un parfum mai floral, pudrat. Avem și o bază de mosc, lemn de santal și cedru, deci nimic complicat. Da, aici pot să zic că simt un iz mai vechiuț, așa. Îmi place mai mult acesta, pentru că este mai proaspăt, mai fructat, mai acrișor, dulceag, proaspăt, fructat. Îmi place mai mult acesta. Chiar este frumos Touch. Iar aici avem un floral, ceva mai matur, aș spune.
dar nimic de speriat, este unul purtabil. Poate că este acesta o variantă mai veche și avem aici o variantă mai nouă, nu știu exact, dar hai să-l dăm și pe acesta pe hârtiuță și să vedem care-i faza cu el. Chiar nu știu de ce sunt două sticle diferite, posibil să se fi schimbat sticlele odată cu reformulările. Posibil să fie acesta o variantă mai veche a parfumului. Da. Tot așa, simt matur. Un floral ușurel, dar și matur în același timp. Da, îmi place mai mult Burberry Touch. Bine, acesta a fost clipul de astăzi. Sper că v-a plăcut, chiar dacă unele parfumuri nu se mai găsesc. Eu, de exemplu, ca și iubitoare de parfumuri, mă uit și la informații despre parfumuri care nu se mai găsesc. Nu mă uit atât cât ar trebui să mă uit și să mă documentez mai mult despre ele, pentru că nu am prea mult timp liber, dar încerc să fac și asta. Încerc să mai revin cu informații despre parfumurile pe care vi le-am arătat în clipul de astăzi și cu siguranță o să revin și cu clipuri interesante pentru perioada următoare. Așa că rămâneți aici și vă mulțumesc pentru vizionare. Abonați-vă dacă nu ați făcut-o încă și mă găsiți și pe Instagram dacă vreți să vedeți și acolo ce postez zilnic. Noi ne vedem în curând cu un video nou. V-am pupat! Pa, pa!